Astăzi ne vom juca Blackpink House, adică vom explora casa lui Blackpink. Fosta casă, cred. Ok, suntem aici cu o prietenă de-a mea. Da, o dat deja ea startul, pardon. N-am așteptat-o. Ok. Ok, bun. Și o să explorăm casa. Bun. Hai să mergem. Ok. Pe unde trebuie să... Ok. O să... Juliana is my idol. Juliana is my idol. O zis să jucăm un obi, ceva de genul am căutat. Numai că acum am zis să jucăm altceva, să fie mai interesant. Ce cu YouTube? Ce cu el? Nu faci? Ba da. Ba da. Filmez. Ok, bun, hai. Pardon. Da. O să jucăm și pe ăla și nu o să ne mai jucăm Obi Bubble Tea pentru că deja e prea lung și deja încep să fie foarte grele. Stăm așa la măsuță. Ok. Deja încep să fie foarte grele. Uite, doamne. Ce interesant arată. Ce să stea? Pentru că deja începe să fie foarte greu, dar pentru cei care vor să se joace, o să las pe comunitatea mea obiuri pentru cei care vor să se joace. Ok, acum hai să intrăm în casă, stai. În casă. În casă, ok. Acum hai să intrăm în casă. La deschide. Ok, o deschis ușa. Blackpink. Anywhere, yeah. Vreau să... Stai să facem o poză. Stai. Face o poză. Facem o poză. Bun. Stai să dispară ăla. Ok. De ce nu merge? Nu. A ieșit măcar bine, nu. Hai să zicem, ok, gata. Ok, bun. Am făcut o poză aici cu Blackpink. Acum, hai să vedem ce mai avem pe aici. Prinde și voi un bec. N-aveți un bec aici să aprindeți, că e cam întuneric. Ok. Televizor, să vedem la ce se uită Blackpink. Hai mă, pornește. Cum pornești televizorul? Știu, wow. Da. Cum pornesc televizorul? Cum pornesc televizorul? Cum? Hashtag. Au ele ceva telecomandă pe aici? Cum pornesc televizorul? Cum
Hai, cum să dansăm? Hai. Cum dansăm, așa? Iar învârtim coada ca câinii. Ok. Cum să dansăm? Cum pornesc televizorul? Cum pornesc televizorul? Cum? Cum? Pornesc. Televizorul. Cum pornesc televizorul? Asta e cel mai mic. Câte pahare au aici. Vă aduceți aminte când Jenny a făcut aici clătite? Ok, să vedem ce mai este aici. Deschid eu ușa. Ok, hai să mergem la etaj. Mergem sus la etaj. Stai, așa, m-am blocat. Stai, hai. Ei, Doamne, m-am blocat. Wow, Blackpink. Da, ce bine arată aici. Bă, dar cum pornesc televizorul? Stai, Iulie, unde mergi? Stai, da, cu cine ne jucam acum o cheamă Iulia. Ok. Hai aici. Așa o cheamă Iulia. Putem să zicem Iulie. Ok. Deschide ușa. Sau putem să mergem și aici. Uite aici. Mamă, uitați-vă cum arată. Uite-l pe iepuriile, ce drăguț arată. Și am impresia că asta e camera lui Jenny. A lui Jenny cu nu știu cine. Parcă Jenny. Ok. Sau Jisoo, nu știu. De ce merge așa nașpa? Ok. S-a băgat într-un pat. Uitați-vă cum stă. Ok. Vreau și eu să vă stau și eu așa. Eu stau mai frumos. Și cam atât avem de explorat. Da? Și cam atât avem de explorat. Și cam atât avem de explorat. Cam atât avem de explorat, nu? Sau mai găsit, Iulia, ceva? Aoleu. Ce e aici? Nu am știut chestia asta că e aici. Că noroc o vede. Uite, asta am ca boasele și facem baie. Pornește apa! Nu pornește apa. Ok. Uite ce bine arată. Uite, aici ar fi fain. Juc. Eu peste câteva zile merg la munte și nu știu dacă o să pot posta, adică vineri și mă întorc duminică pentru că unchiul meu își ține ziua și nu știu dacă în zilele alea o să pot posta. O să încerc să postez, dar nu știu dacă o să pot. Vedem. Ori dacă îmi fac editurile aici de acasă mi le fac, ori dacă îmi fac editurile de acasă, da.
spune pa. Spune pa. Pa. Da, fata mea a ieșit. Bun. Ori dacă îmi fac editorile de acasă și le postez în altă zi. Ok. Sper că v-a plăcut și ne vedem altă dată. Pa!